Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Kira, Misha, Vicky, probabil le mai știți din videoclipurile despre ciuperci. Dar nu despre ciuperci sau despre câini vom vorbi azi, ci vom vorbi despre un lucru banal, aș putea spune eu, comun, pe care bunicii noștri îl făceau, dumneavoastră îl faceți, eu îl fac și mulți oameni îl practică, bineînțeles. Și anume văruitul pomilor. Probabil că ați mai găsit informații în mediul online, probabil că v-ați întrebat de ce văruim pomii, dar astăzi, dacă tot sunt la domeniul curățenie și activitate în grădină, m-am gândit să vă expun și părerea mea și să vă spun care ar fi beneficiile acestei acțiuni, acestui lucru, și anume a datului cu vari. Dar înainte de toate asta o să îndepărtez această barieră împotriva furnicilor. Vedeți câte insecte a reținut anul trecut și cât mi-a protejat pomul pentru a nu fi invadat de tot felul de gângănii, aș putea spune eu. Și vom trece la partea de văruire propriu-zisă. Bineînțeles că eu dau cuvar stins, nu pun sulfat de cupru în el, nu pun nici aracet, nu pun nici vopsea lavabilă, cum practică alții, pentru că nu mi se pare ceva normal. Sulfatul de cupru și-ar avea rolul, dar dacă i-am făcut îmbăierea la negru, nu ar avea nicio problemă și atunci ne vom referi strict la datul acesta cuvar. Și începem cu primul beneficiu pe care îl consider eu și cel mai important. În primul rând, varul combate lichenii și mușchii pomului. Totodată și algele, deși lichenul este o combinație între alge și ciuperci, așa cum am spus în alt videoclip. Prin aplicare, varul, în momentul în care apa se evaporă din această soluție, acest var cristalizează pe suprafața algelor, pe suprafața lichenilor și pe suprafața mușchilor. Și sub acțiunea razelor solare, acesta trage umiditate. Este o proprietate a calciului de a absorbi întotdeauna umiditatea. Și astfel, el contribuie la deshidratarea lichenilor, algelor și mai ales a mușchiului pomului. Al doilea factor pe care aș vrea să-l luăm în calcul ar fi că în momentul aplicării, la fel ca în cazul lichenului și în cazul mușchiului, el cristalizează și creează o peliculă pe toate ouăle acestea ale dăunătorilor și pe toate insectele microscopice care le găsim la nivelul trunchiului, astfel contribuind totodată la deshidratarea lor și, bineînțeles, la un efect negativ, respectiv moartea acestora. Un alt factor important, dezinfectarea trunchiului. Pentru că, după cum bine știți, varul este un dezinfectant. Iar aplicarea lui, categoric, nu poate face decât bine. Nu există niciun studiu în lumea asta prin care să spună că aplicarea de var pe trunchiul pomului ar putea fi dăunătoare. Numai beneficii. Un al patrulea factor, la fel de important, pe care l-aș putea lua în calcul atunci când văruim un pom, ar fi radiația solară. Într-adevăr, foarte multe informații spun că radiația solară va fi reflectată oarecum de culoarea albă a trunchiului copacului, a varului aplicat pe acest trunchi, și asta ar încetini puțin pornirea în vegetație. Eu sunt de acord cu această afirmație, deoarece și o diferență de 0,05 grade în perioadă la nivelul trunchiului va face ca pornirea în vegetație să fie una puțin întârziată, iar acest lucru nu poate aduce decât beneficii pomului, mai ales cu clima asta care a luat o razna și ne trezim cu înghețuri din acestea târzii. Totodată, varul poate reprezenta o sursă de îngrășământ. După cum știți, el este bogat în calciu, foarte bogat în calciu. Treptat, acesta se elimină prin ploi și prin condițiile atmosferice la tulpina pomului. De aici, la nivel molecular, este absorbit de acesta și poate constitui un îngrășământ pe termen lung, care nu poate face decât bine pomului de asemenea. Un alt lucru pe care aș putea să vi-l spun ar fi că prezența acestui var pe trunchi împiedică o serie de dăunători și de alte insecte să-și găsească drumul prin această zonă către coronament. De ce? Foarte simplu. În zilele foarte însorite, reflecția razelor solare de către culoarea albă a varului va crea la nivelul trunchiului, între stratul de var și microni, vă dați seama, în aer, o suprafață foarte caldă, acea zonă în care se degajă temperatura. Iar insectele, în momentul în care vor detecta această căldură, această temperatură pe suprafața trunchiului, cu siguranță nu mai se urcă în pom.
dar bineînțeles că nu le împiedică nimic ca să urce noaptea. Ba da, le împiedică ceva. Le împiedică acea barieră de care o să fac un videoclip cât de curând. Și nu în ultimul rând, aspect. Mie îmi place acel contrast între albul varului dat pe trunchiul pomului și verdele acela aprins al gazonului și al fruzelor. Deci pentru mine când văd acel contrast este ceva nemaipomenit. Am putea spune că și acest lucru este un beneficiu. Da. Vopsim garduri, vopsim tot felul de lucruri ca să fie frumos, de ce n-am vopsit și pomii de asemenea. Așa că, dragilor, dacă vreți să dați pomii cu var bine, dacă nu tot bine, dar eu v-am spus cel puțin care este părerea mea despre acțiunea și beneficiile acestui var aplicat pe truncul copacilor. Așa că până la următorul videoclip eu vă doresc tot binele de lume și să ne revedem cu bine la următorul material.